Identitatea lichidă este conceptul adus de sociologul Zygmunt Bauman, prin care acesta descrie identitatea într-o societate postmodernă caracterizată de instabilitate, flexibilitate și schimbare continuă. Sună cunoscut? În trecut, identitatea unei persoane era relativ stabilă, bazată pe familie, comunitate sau religie. În societatea actuală, aceste repere nu mai sunt fixe, ci devin mai degrabă alegeri. Identitatea devine astfel lichidă, adică maleabilă, mereu într-un proces de redefinire. Bauman aduce în vedere efectele profunde ale acestor schimbări. 1. Incertitudine. Omul cu o identitate lichidă trăiește constant în nesiguranță. Acesta nu se poate hotărî să dea un răspuns întrebării cine sunt eu. 2. Schimbarea poate fi provocatoare și incitantă, dar este și obositoare psihic. 3. Presiunea alegerii. Omul simte că alegerea este în mâinile lui, dar în același timp mediul extern poate fi neprietenos. Eșecul devine greu de suportat, deoarece singurul vinovat este omul care a ales greșit. 4. Relațiile devin, ca și identitatea, lichide, adică temporare, bazate pe utilitate. 5. În lipsa reperelor stabile, încercăm să ne definim identitatea prin consum. Ce cumpărăm, la ce ne uităm, ce purtăm, ce postăm. Identitatea devine astfel un produs. Pe de altă parte, omul lichid este mai flexibil, capabil să se reinventeze. El poate experimenta și explora.